missing someone. Hai! Am revenit. Și azi m-am gândit că am putea să readucem seria pe care am început-o eu mai de mult, cu Să despeg firul în 4, care unii poate știu, alții poate nu știu, nu contează. Ideea e că eu vreau să o readuc și în seria aia eu făceam clipuri în care vorbeam despre anumite subiecte, încercând poate să dau sfaturi sau să-mi dau opinia, mă rog. Și m-am gândit că astăzi ar fi drăguț să vorbim un pic despre stima de sine, pentru că consider că e necesar. Nu prea avem noi atâta încredere în noi pe cât am dori și pe cât ar trebui. Așa că o să îmi expun punctul de vedere, pentru că asta e de fapt, îmi expun punctul de vedere în ceea ce constă, ce înseamnă stima de sine, ce am învățat eu de-a lungul timpului despre ceea ce înseamnă stima de sine și câteva sfaturi pentru a avea o stimă de sine mai ridicată. Așa că, let's go! Cred că majoritatea tindem de obicei spre mai bine, în orice aspect al vieții, bineînțeles, și pentru că tindem spre mai bine, de multe ori avem așteptări, iar câteodată așteptările noastre nu le putem ajunge. Ce se întâmplă atunci? Ideea e că, de obicei, când nu ne ridicăm la așteptările noastre sau ale altora, stima noastră de sine scade. Și ca să înțelegem mai bine ce înseamnă stimă de sine, de fapt, dacă ne uităm în dicționar, găsim la cuvântul stimă o definiție: a respecta, a cinsti, a avea considerație pentru cineva și normal că aplicăm ce vedem aici la stima de sine, adică înseamnă să ne respectăm pe noi, să avem considerație față de noi, să ne cinstim pe noi, practic, nu? Bun, e destul de simplu. În teorie e destul de simplu, dar realitatea e că stăm destul de prost la capitolul ăsta, foarte mulți dintre noi, dacă nu majoritatea. Cauzele în sine sunt extrinsece și intrinsece, adică ce înseamnă asta? Vin din mediul extern și din mediul intern, adică de aici sau de afară, cum ar veni, ca să zic foarte pe înțeles. Aceste cauze, fie extrinsece sau intrinsece, ne pot afecta nouă sănătatea mentală și ne pot distorsiona foarte ușor imaginea de sine și asta puțin de obicei când stima noastră de sine scade. Eu personal m-am zbătut cam mult, gen cu stima asta de sine și încrederea de-a lungul vieții, dintr-un motiv cumva poate pueril, și anume aspectul fizic, dar de fapt îți dai seama cu timpul și cât de mult te-a afectat că de fapt nu era pueril deloc. Eu tot timpul am fost mai grăsuță, mai dolofană, așa, de când eram copil și așa am crescut, practic. Eu începusem să slăbesc, cred că de pe clasa 10-a, cred că am început așa treptat să dau jos din greutate, dar ideea e că toată copilăria mea a fost cumva afectată de faptul că eu eram mai grăsuță ca alții. Gândurile negative, de fapt, sunt ca un copac care crește din rădăcină și după face ramuri și de acolo te gândești, poate din cauza că sunt așa și zice toată lumea că sunt așa, poate nu-s bună nici la asta, poate de fapt sunt o persoană nașpa per total, poate de fapt nu știu ce, sunt foarte multe gânduri care izvorăsc din ceva anume. Ramurile de care vorbeam au început să apară, bineînțeles, cu toate că era un singur aspect major, au început să apară o grămadă. Am început să iau note mai mici, am început să nu mai ies pe afară, am început să mă retrag pur și simplu în colțul meu și mai ales când ești și copil, lucrurile astea se amplifică și mai tare pentru că tu atunci te dezvolți. Lucrurile astea au început să se rezolve cu timpul, greu, dar oricum s-au rezolvat și am început treptat să fac mai multe lucruri care am crezut că o să mă ajute și care m-au ajutat, altele care aparent nu m-au ajutat, dar m-au ajutat pe moment, mă rog. Și treptat am început să slăbesc. În anul întâi de facultate cred că m-am simțit cel mai ok, cred, de până atunci să zic, m-am simțit cel mai ok cu mine, îmi plăcea cum eram în principiu, până am dat-o în cealaltă extremă. Am dat-o în extrema cu e bine, dar se poate și mai bine.
Cred că știți și voi cum e, pentru că, după cum am zis la început, de obicei tindem spre mai bine. Ideea e că trebuie să știi unde să te oprești, pentru că dacă ajungi să dai în extreme, asta se numește gândire toxică. Și extremele, ca să se înțeleagă, arată cam așa, o să pun undeva imagine. Eu, practic, am ajuns de la extrema nu sunt în stare de nimic, la e bine, dar vreau mult mai bine. Deci, sunt pe aici și tu de obicei trebuie să fii cam aici. Și când am ajuns în extrema cealaltă, bineînțeles, au urmat și consecințe, după care am niște cicatrici. Mă rog, long story short, ideea e că am pendulat. Am pendulat dintr-o gândire toxică, negativă, într-o altă gândire toxică, negativă. Și din ce cauză până la urmă? Din cauza că stima mea de sine era scăzută și am ajuns la vârsta de 25 de ani, în sfârșit, să mă simt că sunt cum trebuie. Așadar, avem aici câteva sfaturi și primul ar fi: nu mai asculta ce spun alții. Lucrurile urâte și nefondate pe care le auzi de obicei în jur vin de multe ori din partea unor oameni care poate suferă și ei, unul la mână și doi la mână, care poate în momentul respectiv sau ei ca persoană nu sunt destul de empatici ca să înțeleagă faptul că te rănesc pe tine sau ceva ar putea să te rănească pe tine. Așa că do yourself a favor și nu mai asculta, pentru că nu are niciun rost și nu te ajută cu nimic. Numărul 2. Ești capabil. Din cauza nesiguranțelor mele am ajuns să cred că nu mai sunt practic capabilă din nimic. Deci vreau să spun la toată lumea în care se uită la clipul ăsta, să-i fac să înțeleagă că sunt capabil. Poți să ieși din impas, poți să faci ceea ce îți dorești și poți să fii fericit prin a face ceea ce îți dorești și indiferent. Numărul 3. Gândește pozitiv. Foarte greu. Eu știu că e foarte greu, pentru că dacă ai avut la un moment dat o gândire negativă și ai stat mult timp cu ea, adică ți-ai făcut foarte multe gânduri și foarte multe ramuri, după cum am spus, e foarte greu să îți schimbi felul de a gândi. Așa că, ca să te ajute, este un proverb în engleză care mie îmi place: fake it till you make it, adică prefă-te până o să ajungi în punctul în care îți dorești. Spuneți că ești capabil, spuneți că ești bun, spuneți că te pricepi la și știu eu ce, spuneți că, nu știu, o să iei Ciobola, o să lupți pentru visul tău, spuneți lucruri din astea bune despre tine, spuneți-le în fiecare zi. Dacă ajută cumva, puteți să și scrieți. E o metodă foarte bună de a-ți intra ceva în tărtăcuță, faptul că scrii. La patrulea sfat, care l-am pentru voi, găsește-ți un hobby. Indiferent ce ar fi, dacă îți face bine și nu face rău nimănui, dă-i pice. Pentru că o să te ajute foarte mult să faci ceva ce îți place și pe măsură ce faci ceva ce îți place, ai toate șansele să evoluezi. Dacă evoluezi, observi și tu, observi și alții, o să auzi de la alții chestia asta, faptul că tu ai progresat și o să simți că te pricepi la ceva, practic, ceea ce ajută foarte mult în a-ți crește stima de sine. 5. Nu mai fi așa de dur cu tine, pentru că progresul durează, progresul ia timp. Dacă nu reușești repede ce ți-ai propus, dacă nu reușești din prima, din a doua, din a treia, o să crezi că ești incapabil, că nu poți să faci nimic. Lucru total departe de adevăr, evident. Și ca să ajungi unde îți dorești, ai nevoie de timp și perseverență. Iată că am ajuns la final. Sper că n-am dat prea mult din gură. Sper că v-a plăcut clipul ăsta și ne vedem data viitoare. Dacă mai vreți, eu sunt tot aici. Aici mă găsiți. Un subscribe, un like, un comment, un share, orice m-ar ajuta, mi-ar plăcea. Ar fi foarte drăguț din partea voastră, dar eu nu oblig pe nimeni. Așa că eu v-am lăsat. Am vorbit prea mult. Mâța meaună, așa că să plec. Pa!